Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou bike vlog pe acest canal. Azi o să ieșim un pic să ne dăm bicicleta. Nu știu dacă se vede chiar așa bine pe cameră. Uite, un pic să fac camera asta. Ok. Să vedem oare ce. Yes. Ok, acum o să mă duc să vă arăt cum a ieșit cabana căbunța din pădure. O să vedeți lucrările care le-am făcut la Power pe canal. Să vă abonați și la el, să dați un like, să postați videoclipul pe Facebook, să vă vadă și alți prietenii voștri. Un pic. Stai că o să revin după ce fixez un pic camera să nu se mai tot miște. Deci ok, am revenit. Văd eu. O să vezi numai roata, da? Să cu câinele meu. Uitați cum arată căbănuța. Mai avem un pic de lucru pe ea. Să mai facem ca lumea. Facem un găruleț pe lângă ea. Păretele din spate, după cum vedeți, e făcut. Ăștia din lateral mai trebuie. E, na, aproape gata. Mai avem un pic, poate azi o să mai postez 2 clipuri, nu știu să văd cum în care sunt trip. Scuze că n-am mai postat de foarte mult timp. Am avut și ceva probleme și n-am mai putut posta. Da, am filmat cu Paul, băieții. Un pic. Foarte mult speed pe aici. Mamă, ce nașpa vine asta. Convins. Așa. Și noroi mare pe aici. Acum sunt cu BMX-ul, că montul mi-a stricat. Pe celălalt canal, și dacă vă aduceți bine aminte, am avut un mountain bike, dar mi s-a stricat pe Vlad Gaming, numai că nu mai am canalul, că l-am pierdut. Și da, ce să fac? Ok. Să mergem și până la magazin. Mamă, ce urc, o să-ți audă pe filmare. Doamne. Lasă-mă un pic să mai ridic un pic camera. Ok, se vede. Ok, și dăm bătaie. Mamă. Trească să-mi schimb saboții. Acum n-am când. Pentru că nu știu dacă deschis magazinul de bike-uri. O să caut unul. Ce sunt niște câini. Ciao Florin. Nu se mai vede nimic, așa-i? Ba, da, un pic. O mână. Uite cum frumos e telefonul și camera.
Ce handicapat. De spune și handicapat prin de telefonul. Telefon. Doamne, ce tot. Spune sunt de telefon. Mergem mai departe. Ok, o să pun un pic stop și o să ne vedem pe drum. Ok, fraților, n-am mai putut filma pentru că mi s-a descărcat camera și n-am văzut și apoi am venit așa și am zis că nu mai filmez cu bicicleta și apoi m-am ieșit la magazin, mi-am cumpărat aici habar n-am, pufuleți, o doză de suc și ne îndreptăm spre casă. Așa, nu știu, dacă vreți să mai fac vloguri de genul bike vloguri, să lăsați în comentarii, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apăsați cloțopelul, să vă abonați la Paul, o să vă las linkul canalului lui în descriere și ne vedem mai sus, pa, pa. Ok, fraților, am revenit, merg pe drum, nu se vede prea bine pentru că, na, în sare, ne-abia aștept să ajung acasă, să mănânc pufuleți, mie îmi plac pufuleții mult, parcă sunt copil mic, dar nu, mă consider eu copil mic, așa. Dacă vreți să mai fac și fish vlog, apăsați butonul like, să spunem la acest clip măcar, ce să zic, 1000 de k, 1000 de like-uri, măcar atâta, asta începem, ce să fac. O să merg cu, de fapt, cred că azi mă duc la pescuit cu Paul și cu Alex, la pescuit. Eu merg aici ca tătomul, e așa, crește din prejurimi. Da, și ne vom revedea de mai sus. Ok, fraților, am revenit, mergem spre casă. Cam, nu știu, o să închei vlogul că n-am mai pot filma pentru că mă grăbesc și da. Ok, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apăsați cloțopelul. O să-i las linkul lui Paul în descriere de la canalul de YouTube. Și noi, nu, scuzați-mă că am mai postat de mult, am avut ceva treabă, am avut probleme și da. Cam atât a fost cu acest bike vlog, să zicem așa, în ghilimele. Și ne vom revedea data viitoare.